frumos din lacrimă. În vremea veche, pe când oamenii, cum sunt ei azi, nu erau decât în germenii viitorului, pe când Dumnezeu călca încă cu picioarele sale sfinte, pietroasele pustii ale pământului, în vremea veche trăia un împărat întunecat și gânditor ca miază noapte și avea o împărăteasă tânără și zâmbitoare ca miezul luminos al zilei. 50 de ani de când împăratul purta război cu un vecin al lui. Murise vecinul și lăsase de moștenire fiilor și nepoților ura și vrajba de sânge. 50 de ani și numai împăratul trăia singur, ca un leu îmbătrânit slăbit de lupte și suferințe, împărat. Ce în viața lui nu râsese niciodată, care nu zâmbea nici la cântecul nevinovat al copilului, nici la surâsul plin de amor al soției lui tinere, nici la poveștile bătrâne și glumețe a ostașilor înălbiți în bătălie și nevoi. Se simțea slab, se simțea murind și n-avea cui să lase moștenirea urii lui. Trist se scula din patul împărătesc, de lângă împărăteasa tânără, pat aurit, însă pustiu și nebinecuvântat. Trist merge la război cu inima neîmblânzită și împărăteasa sa, rămasă singură, plângea cu lacrimi de văduvie singurătatea ei. Părul ei cel galben ca aurul cel mai frumos cădea pe sânii ei albi și rotunzi și din ochii ei albaștri și mari curgeau și roaie de mărgăritare apoase pe o față mai albă ca argintul crinului. Lungi cearcă nevinete se trăgeau împrejurul ochilor și vine albastre se trăgeau pe fața ei albă ca o marmură vie. Sculată din patul ei, se arunca pe treptele de piatra unei bolte în zid, în care veghea, deasupra unei candele fumegânde, icoana îmbrăcată în arginta Maicii Durerilor. Înduplecată de rugăciunile împărătese îngenunchiate, ploapele icoanei reci se umeziră și o lacrimă curse din ochiul cel negru al Mamei lui Dumnezeu. Împărăteasa se ridică în toată măreața ei statură, atinse cu buza ei seacă, lacrima cea rece și o supse în adâncul sufletului său. Din momentul acela ea purcese îngreunată. Trecu o lună, trecură două, trecură nouă și împărăteasa făcu un fecior alb ca spuma laptelui, cu părul bălai ca razele lunii. Împăratul surâse, soarele surâse și el în înfocata lui împărăție chiar stătu pe loc, încât 3 zile nu fu noapte, ci numai senin și veselie. Vinul curse din butii sparte și chiotele despicară bolta cerului. Și puse mama numele Făt Frumos din lacrimă și crescu și se făcu mare ca brazii codrilor, creștea într-o lună cât alții într-un an. Când crescu destul de mare, puse să-i facă un buzdugan de fier. Îl aruncă în sus de despică bolta cerului, îl prinse pe deritul cel mic și buzduganul se rupse în două. Atunci puse să-i facă altul mai greu. Îl aruncă mai sus, aproape de palatul de nori al lunii, căzând din nori, nu se rupse de degetul voinicului. Atunci Făt Frumos își luă ziua bună de la părinți ca să se ducă să se bată el singur cu oștirile împăratului cel dușmăneau pe tatăl său. Puse pe trupul său împărătesc haine de păstor, cămeșă de borangic, țesută în lacrimile mamei sale, mândră pălărie cu flori, cu cordele și cu mărgele rupte de la gâturile fetelor de împărați și puse în brâul verde un fluier de doine și altul de hore. Și când fu soarele de două sulițe pe cer, plecă în lumea largă și în toiul lui de voinic. Pe drum horea și doinea, iar buzduganul și-l arunca să spintece nourii, decădea departe tot cale de o zi. Văile și munții se uimeau auzindu-i cântecele. Apele își ridicau valurile mai sus ca să-l asculte. Izvoarele își tulburau adâncul ca să-și azvârle afară undele lor, pentru ca fiecare din unde să-l audă, fiecare din ele să poată cânta ca dânsul când vor șopti văilor și florilor. Râurile se ciorăiau mai în jos de brâiele melancolicelor stânci, învățau de la păstorul împărat doina iubirilor. Iar vulturii, ce stăteau amuțiți pe crestele seci și sure ale stâncilor înalte, învățau de la el țipătul cel plâns al jelei. Stăteau toate uimite pe când trecea păstorașul împărat, doinind și horind. Ochii cei negri ai fetelor se umpleau de lacrimi de dor
și în piepturile păstorilor tineri, răzimați cu un cot de o stâncă și cu o mână pe bâtă, încolțeau un dor mai adânc, mai întunecos, mai mare. Dorul voiniciei. Toate stăteau în loc, numai Făt Frumos mergea mereu, urmărind cu cântecul dorul inimii lui și cu ochii buzduganul, ce sclipea prin nori și prin aer ca un vultur de oțel, ca o stea năzdrăvană. Când era înspre seara zilei a treia, buzduganul căzând se izbi de o poartă de aramă și făcu un vuiet puternic și lung. Poarta era sfărmată și voinicul intră. Luna răsărise dintre munți și se oglindea într-un lac mare și limpede ca seninul cerului. În fundul lui stăteau sclipind de limpede ce era un nisip de aur, iar în mijlocul lui, pe o insulă de smarald, înconjurat de un crâng de arbori verzi și stufoși, se ridica un mândru palat de o marmură ca laptele, lucie și albă, atât de lucie încât în ziduri răsfrângea ca într-o oglindă de argint, dumbravă și luncă, lac și țărmuri. O luntre aurită veghea pe undele limpezi ale lacului lângă poartă și în aerul cel curat al serii tremurau din palat cântece mândre și senine. Făt Frumos se sui în luntre și vâslind, ajunse până la scările de marmură ale palatului. Pătruns acolo, el văzu în boltele scărilor candelabre cu sute de brațe și în fiecare braț ardea câte o stea de foc. Pătruns în sală. Sala era înaltă, susținută de stâlpi și de arcuri, toate de aur, iar în mijlocul ei stătea o mândră masă, acoperită cu alb, talgerele toate săpate, din câte un singur mărgăritar mare, iar boierii ce ședeau la masă în haine aurite pe scaune de catifea roșie erau frumoși ca zilele tinereții și voioși ca horele. Dar mai ales unul din ei, cu frunte într-un cerc de aur, bătut cu diamante și cu haine strălucite, era frumos ca luna unei nopți de vară. Dar mai mândru era Făt Frumos. "Bine ai venit, Făt Frumos," zise împăratul. "Am auzit de tine, dar de văzut nu te-am văzut." "Bine te-am găsit, împărate, deși mă tem că nu te-ai lăsat cu bine, pentru că am venit să ne luptăm greu, că destul ai viclenit asupra tatălui meu." "Ba, n-am viclenit asupra tatălui tău, ci totdeauna m-am luptat în luptă dreaptă. Dar cu tine nu mă-i bate, ci mai bine îi spune lăutarilor să zică și cu parilor să umple cupele cu vin și om lega frăție de cruce, pe cât om și om întrăi." Și se sărutară feciorii de împărați în urările boierilor și băură și se sfătuiră. Zise împăratului Făt Frumos: "Dar cine în lume, de cine în lume te temi tu mai mult?" "De nimeni în lumea asta afară de Dumnezeu." "Dar tu?" "Eu iar de nimeni, afară de Dumnezeu și de mama pădurilor, o babă bătrână și urâtă care umblă prin împărăția mea de mână cu furtuna. Pe unde trece ea, fața pământului se usucă, satele se risipesc, târgurile cad năruite. Mers am eu asupra ei cu bătălie, dar n-am izbrăvit nimic. Ca să nu-mi prepădească toată împărăția, am fost silit să stau la învoială cu ea și să-i dau ca bir tot al zecelea din copiii supușilor mei. Și azi vine ca să-și ieie birul." Când sună miază noapte, fețele meselilor se posomorâră, căci pe miază noapte călare cu aripi vântoase, cu fața zbârcită ca o stâncă buhavă și scobită de pâraie, cu o pădure în loc de păr urla prin aerul cernit mama pădurilor cea nebună. Ochii ei două nopți turburi, gura ei un hău căscat, dinții ei șiruri de pietră de mori. Cum venea voind, Făt Frumos o apucă de mijloc și o trânti cu toată puterea într-o pio mare de piatră. Peste pio prăvăli o bucată de stâncă pe care o legă din toate părțile cu 7 lanțuri de fier. Înăuntru baba șuiera și se smulgea ca vântul închis, dar nu-i folosea nimica. Veni iar la ospăț, când prin bolțile ferestrelor, la lumina lunii, văzură două dealuri lungi de apă. Ce era? Mama pădurilor, neputând să iasă, trecea peste ape, cu piuă cu tot și brăzda fața în două dealuri. Și fugea mereu o stâncă de piatră îndrăcită, rupându-și cale prin păduri, brăzdând pământul cu dură lungă, până ce se făcu nevăzută îndepărtarea nopții. Făt Frumos o spătă ce o spătă, dar apoi, luându-și buzduganul de umăr, merse mereu pe dâra trasă de piuă, până ce ajunse lângă o casă frumoasă, albă,
care sticlea la lumina lunii în mijlocul unei grădini de flori. Florile erau în straturi verzi și luminau albastre, roșii, închise și albe, iar printre ele roiau fluturi ușori ca sclipitoare stele de aur. Miros, lumină și un cântec nesfârșit, încet, dulce, ieșind din roirea fluturilor și albinelor, îmbătau grădina și casa. Lângă prispă stăteau două butii cu apă, iar pe prispă torcea o fată frumoasă. Haina ei lungă și albă părea un nor de raze și umbre, iar părul ei de aur era împletit în cozi lăsate pe spate, pe când o cunună de mărgăritarele erau așezate pe fruntea ei netedă. Luminată de razele lunii, apărea muiată într-un aer de aur. Degetele ei, ca din ceara albă, torceau dintr-o furcă de aur și dintr-un fuior de o lână, ca argintul torcea un fir de o mătase albă, subțire, strălucită, ce semăna mai mult a o vie rază de lună, ce cutreiera aerul, decât a fir de tort. La zgomotul ușor al pașilor lui Făt Frumos, fata își ridică ochii albaștri ca undele lacului. "Bine ai venit, Făt Frumos!" zise ea cu ochii limpezi și pe jumătate închiși. "Cât e de mult de când te-am visat, pe când degetele mele torceau un fir, gândurile mele torceau un vis, un vis frumos în care eu mă iubeam cu tine. Făt Frumos, din fuior de argint torceam și eram să-ți țes o haină urzită în descântece, bătută în fericire, s-o porți, să te iubești cu mine. Din tortul meu ți-aș face o haină, din zilele mele o viață plină de dezmierdări." Astfel, cum priveau umilită la el, fusul îi scăpă din mână și furca căzu alături de ea. Ea se sculă și, ca rușinată de cele ce zisese, mâinile ei spânzurau în jos ca la un copil vinovat și ochii ei mari se plecară. El se apropie de ea, cu o mână îi cuprinse mijlocul, iar cu cealaltă îi dezmirdă încet fruntea și părul și îi șopti: "Ce frumoasă ești tu, ce dragă mi-ești, a cui ești tu fata mea?" "A mamei pădurilor," răspunse ea suspinând. "Mă vei iubi tu acum când știi a cui sunt." Ea înconjură cu amândouă brațele goale grumazul lui și se uită lung la el, în ochii lui. "Ce-mi pasă cu ești?" zise el. "Destul că te iubesc." "Dacă mă iubești, să fugim atunci," zise ea, lepindu-se mai tare de pieptul lui. "Dacă te-ar găsi mama, ea te-ar omorâ și dacă ai murit tu, eu aș nebuni, ori aș muri și eu." "N-ai frică," zise el zâmbind și desfăcându-se din brațele ei. "Unde-i mama ta?" "De când a venit, se zbuciumă în piua în care ai încuiat-o tu și roade cu colții la lanțurile ce o închid." "Ce-mi pasă?" zise el, repezindu-se să vadă unde-i. "Făt Frumos," zise fata și două lacrimi mari străluciră în ochii ei, "nu te duce încă să te învăț eu ce să facem ca să învingi tu pe mama. Vezi tu buțile astea două? Una e cu apă, alta cu putere. Să le mutăm una în locul alteia. Mama, când se luptă cu vrăjmașii ei, strigă când obosește: stăi, să mai bem câte o leacă de apă. Apoi ea bea putere, în vreme ce dușmanul ei numai apă. De aceea, noi le mutăm din loc, ea nu va ști și va bea numai apă în vremea luptei cu tine." Precum ziseră, așa și făcură. El se repezi după casă. "Ce faci, babă?" strigă el. Baba, devenind, se smulse odată din pion în sus și rupse lanțurile, lungindu-se slabă și mare până în nori. "A, bine că mi-ai venit, Făt Frumos," zise ea, făcându-se iar scurtă. "Iar acum, hai la luptă, acum o vedea cine e mai tare." "Hai," zise Făt Frumos. Baba l-apucă de mijloc, se lungi repezindu-se cu el până în nori, apoi îl izbi de pământ și îl băgă în țărână până în gleznă. Făt Frumos o izbi pe ea și o băgă în pământ până la genunchi. "Stai, să mai bem apă," zise mama pădurilor, ostenită. Stătură și se răsuflară. Baba bău apă. Făt Frumos bău putere și un fel de foc nestinse cutreieră cu fior de răcoare toți mușchii și toate vinele lui cele slăbite. Cu o putere îndoită, cu brațe de fier, o smuci pe babă de mijloc și o băgă în pământ până în gât. Apoi o izbi cu buzduganul în cap și risipi creierii.
cerul încărunțit de nouri. Vântul începu a geme rece și a scutura casa cea mică în toate încheieturile căpriorilor ei. Șerpi roșii rupeau trăsnind poala neagră a norilor, apele păreau că latră, numai tunetul cânta adânc ca un proroc al pierzării. Prin acel întuneric des și nepătruns, Făt Frumos vedea albind o umbră de argint, cu păr de aur desplătit, rătăcind cu mâinile ridicate și palidă. El se apropie de ea și o cuprinse cu brațele lui. Ea căzu ca moartă de groază pe pieptul lui și mâinile ei reci se ascunseră în sânul lui. Ca să se trezească, el îi sărută ochii. Norii se rupeau bucăți pe cer, luna roșie ca focul se ivea prin spărturile lor risipite, iar pe sânul lui Făt Frumos vedea cum înfloreau două stele albastre, limpezi și uimite, ochii miresei lui. El o luă pe brațe și începu să fugă cu ea prin furtună. Ea își culcase capul în sânul lui și părea că adormise. Ajuns lângă grădina împăratului, el o puse în luntre, ducând-o ca într-un leagăn peste lac. Smulse iarbă, fân cu miros și flori din grădină și clădi un pat, în care o așeză ca într-un cuib. Soarele, ieșind din răsărit, privea la ei cu drag. Hainele ei umede de ploaie se lipiseră de membrele lungi și rotunde, fața ei de o paloare umede ca ceara cea albă, mâinile mici și unite pe piept, părul despletit și răsfirat pe fân, ochii mari, închiși și adânciți în frunte. Astfel ea era frumoasă, dar părea moartă. Pe acea frunte netedă și albă, Făt Frumos presură câteva flori albastre, apoi șezu alături cu ea și începu a doini încet. Cerul limpede, o mare, soarele, o față de foc, ierburile împrospătate, mirosul cel umed al florilor învioșate, o făceau să doarmă mult și lin, însoțită în calea visurilor ei de glasul cel plâns al fluierului. Când era soarele în amies, firea tăcea și Făt Frumos asculta fericita ei răsuflare, caldă și umedă. Încet se plecă la obrazul ei și o sărută. Atunci ea deschise ochii, încă plin de visuri și întinzându-se somnoroasă, zise încet și zâmbind. Tu aici ești? Ba, nu sunt aici. Nu vezi că nu sunt aici? Zise el mai lăcrimând de fericire. Cum ședea el lângă ea, ea și întinse un braț și cuprinse mijlocul. Hai, scoală, zise el dezmierdând-o, e ziua în amiaza mare. Ea se sculă și netezi părul de pe frunte și îl dete pe spate. El îi cuprinse mijlocul. Ea îi înconjură grumazul și astfel trecură printre straturile de flori și intrară în palatul de marmură al împăratului. El o duse la împăratul și o arătă, spuindu-i că-i mireasa lui. Împăratul zâmbi, apoi îl luă de mână pe Făt Frumos, ca și când ar fi vrut să-i spuie ceva în taină, și îl trase la o fereastră mare pe care vedea lacul cel întins. Ci el nu-i spuse nimica, ci numai se uita uimit pe luciul lacului și ochii îi se umplură de lacrimi. O lebădă și înălțase aripile ca pe niște pânze de argint și cu capul cufundat în apă, sfâșia fața senină a lacului. Plângi, împărate? Zise Făt Frumos. De ce? Făt Frumos, zise împăratul, binele ce mi l-ai făcut mie nu ți-l pot plăti nici cu lumina ochilor, oricât de scumpă mi-ar fi, și cu toate astea vin să-și cer și mai mult. Ce, împărate? Vezi tu lebăda aceea drăcită de unde? Tânăr fiind, ar trebui să fiu îndrăgit de viață și cu toate astea de câte ori am vrut să-mi fac seama. Iubesc o fată frumoasă cu ochii gânditori, dulce ca visele mării. Fata genarului, om mândru și sălbatic ce-și petrece zi viața vânând prin păduri bătrâne. O, cât de aspru el, cât de frumoasă fata lui. Orice încercare de a o răpi a fost deșartă. Încearcă-te tu. Ar fi stat Făt Frumos locului, dar scumpă era frăția de cruce, ca oricărui voinic, mai scumpă decât zilele, mai scumpă decât mireasa. Împărate prealuminate, din câte noroace ai avut, unul a fost mai mare decât toate, acela că Făt Frumos ții frate de cruce. Hai, că mă duc eu să răpesc pe fata genarului. Și-și luă cai ageri, cai cu suflet de vânt, Făt Frumos. Și era să plece. Atunci mireasa lui, Ileana o chema, îi zise încet la ureche sărutându-l cu dulceață.
Nu uita, fă-t frumos, că pe cât vei fi tu departe, eu o-i tot plânge. El se uită cu milă la ea, o mângâie, dar apoi, desfăcându-se de îmbrățoșările ei, se avântă pe șaua calului și plecă în lume. Trecea prin codrii pustii, prin munți cu fruntea ninsă, și când răsărea dintre stânci bătrâne luna cea palidă, ca fața unei fete moarte, atunci vedea din când în când câte o streanță, uriașă atârnată de cer. O înconjura cu poalele ei vârful vreunui munte, o noapte sfârtecată, un trecut în ruină, un castel numai pietre și ziduri sparte. Când se lumină de zi, o făt frumos, vede că șirul munților dă într-o mare verde și întinsă, ce trăiește în mii de valuri senine strălucite care treieră aria mării încet și melodios, până unde ochiul se pierde în albastru cerului și în verdele mării. În capătul șirului de munți, drept deasupra mării, se oglindea în fundul ei o măreață stâncă de granit, din care răsărea ca un cuib alb o cetate frumoasă, care de albă ce era, părea poleită cu argint. Din zidurile arcate răsăreau ferestre strălucite, iar dintr-o fereastră deschisă se zărea, printre oale de flori, un cap de fată, oacheș și visător, ca o noapte de vară. Era fata Genarului. "Bine ai venit, făt frumos!" zise ea, sărind de la fereastră și deschizând porțile mărețului castel, unde ea locuia singură, ca un geniu, într-un pustiu. "Asta noapte mi se părea că vorbesc o stea, și steaua mi-a spus că vii din partea împăratului ce mă iubește." În sala cea mare a castelului, în cenușa fetrei, veghea un motan cu 7 capete, care, când urla dintr-un cap, se auzea cale de o zi, iar când urla din câte 7, se auzea cale de 7 zile. Genarul, pierdut în pântecele sale, sălbatecele sale vânători, se depărtase cale de o zi. Făt frumos luă fata în brațe și, punând-o pe cal, zburau amândoi prin pustiul lungului mării ca două abia văzute închegări ale văzduhului. Dar Genarul, om înalt și puternic, avea un cal năzdrăvan cu două inimi. Motanul din castel mieună dintr-un cap, iar calul Genarului necheză cu vocea lui de bronz. "Ce e?" îl întrebă Genarul pe calul năzdrăvan. "Ți s-a urât cu binele?" "Nu mi s-a urât mie cu binele, ci de tine-i rău. Fă-ți frumos, ți-a furat fata." "Trebuie să ne grăbim, mult, ca să-i ajungem." "Să ne grăbim și nu prea, pentru că îi putem ajunge." Genarul încălecă și zbură ca spaima cea bătrână în urma fugiților. În curând îi și ajunse. Să se bată cu el, făt frumos, nu putea, pentru că Genarul era creștin și puterea lui nu era în duhurile întunericului, ci în Dumnezeu. "Făt frumos," zise Genarul, "mult ești frumos și mi-e milă de tine. De asta dată nu-ți fac nimica, dar de altă dată ține minte." Și luându-și fata alături cu el, pieri în vânt ca și când nu mai fusese. Dar făt frumos era voinic și știa drumul înapoi. El se reîntoarse și găsi pe fată iar singură, însă mai palidă și mai plânsă, ea părea și mai frumoasă. Genarul era dus, iar la vânătoare, cale de două zile. Făt frumos luă alți cai din chiar grajdul Genarului. Asta dată plecară noaptea. Ei fugeau cum fug razele lunii peste adâncile valuri ale mării. Fugeau prin noaptea pustie și rece ca două visuri dragi, ci prin fuga lor auzeau mieunatele lungi și îndoite ale motanului din vatra castelului. Apoi li se păru că nu mai pot merge, asemene celor ce vor să fugă în vis și cu toate acestea nu pot. Apoi un nor de colb îi cuprinse, căci Genarul venea în fuga calului, derupea pământul. Fața lui era înfricoșată, privirea cruntă. Fără de a zice o vorbă, îl apucă pe făt frumos și îl zvârli în nourii cei negri și plini de furtună ai cerului. Apoi dispăru cu fată cu tot. Făt frumos, ars de fulgere, nu căzu din el decât o mână de cenușă în nisipul cer fierbinte și sec al pustiului. Dar din celușa lui se făcu un izvor limpede ce curgea pe un nisip de diamant. Pe lângă el, arbori înalți, verzi, stufoși, răspândeau o umbră răcorită și mirositoare. Dacă cineva ar fi priceput glasul izvorului, ar fi înțeles că jelea într-o lungă doină pe Ileana, împărăteasa cea bălaia lui făt frumos. Dar cine să înțeleagă glasul izvorului într-un pustiu, unde până atunci nu călcase picior de om? Dar pe vremea aceea, Domnul umbla încă pe pământ.
Într-o zi se vedeau doi oameni călătorind prin pustiu. Hainele și fața unuia strălucea ca alba lumina soarelui. Celălalt, mai umilit, nu părea decât umbra celui luminat. Era Domnul și Sfântul Petre. Picioarele lor înfierbântate de nisipul pustiului călcarea atunci în răcoarea și limpedele pârâu ce curgea din izvor. Prin cursul apei, cu gleznele lor, sfâșeau valurile până la umbritul lor izvor. Acolo Domnul bău din apă și spălă fața sa cea sfântă și luminată și mâinile sale făcătoare de minuni. Apoi șezură amândoi în umbră, Domnul cugetând la Tatăl său din cer și Sfântul Petru ascultând pe cugete doina izvorului plângător. Când se sculară spre a merge mai departe, zise Sfântul Petrea: Doamne, fă ca acest izvor să fie ce-a fost mai înainte. Amin, zise Domnul ridicând mâna sa cea sfântă, după care se depărtară înspre mare, fără a mai privi înapoi. Ca prin farmec, pieri izvorul și făpacii și făt frumos, trezit ca dintr-un somn lung, se uită împrejur. Atunci văzu chipul cel luminat al Domnului, ce mergea pe valurile mării, care se plecau înaintea lui, tocmai ca pe uscat, și pe Sfântul Petrea, care, mergând în urma lui și învins de firea lui cea omenească, se uita înapoi ea sa și făcea lui Făt Frumos din cap. Făt Frumos îi urmări cu ochii până ce chipul Sfântului Petrea se risipi în depărtare și nu se vedea decât chipul strălucit al Domnului, aruncând o dungă de lumină pe luciul apei, astfel încât, dacă soarele n-ar fi fost în amiezi, ai fi crezut că soarele apune. El înțelese minunea învierii sale și în genunche înspre apusul acelui soare dumnezeiesc. Dar apoi își aduse aminte că făgăduise a răpi pe fata genarului și aceea ce făgăduiește voinicul a nevoie o lasă nefăcută. Deci se porni și înspre sara ajunse la castelul genarului, ce strălucea în întunericul serii ca o uriașă umbră. El intră în casă. Fata genarului plângea. Dar când îl văzu, fața ei se însenină cum se însenină o undă de o rază. El îi povesti cum înviase, atunci i-ai zise: De răpit nu mă poți răpi până ce nu-i avea un cal asemenea cu acela ce l-are tatăl meu, pentru că acela are două inimi. Dar eu am să-l întreb în astă seară de unde și-are calul, ca să poți și tu să capeți unul ca acela. Până atunci însă, pentru ca să nu te afle tatăl meu, eu te voi preface într-o floare. El șezu pe un scaun, iar ea șopti o vrajă dulce și cum îl sărută pe frunte, el se prefăcu într-o floare roșie închisă ca vișina coaptă. El puse între florile din fereastră și cânta de veselie de răsuna castelul tatălui ei. Atunci intră și genarul. Veselă, fata mea? Și de ce ești veselă? Întrebă el. Pentru că nu mai este Făt Frumos ca să mă răpească, răspunse ea râzând. Se puseră la cină. Tată, întrebă fata, de unde ai calul dumitale cu care umbli la vânat? La ce trebuie să știi? Zise el încruntând sprâncenele. Știi prea bine, răspunse fata, că nu vreau ca să o știu decât numai ea așa, ca să o știu, pentru că acum nu mai e Făt Frumos să mă răpească. Știi tu că nu mă împotrivesc ție niciodată, zise genarul. Departe de aici, lângă mare, șede o babă care are 7 iepe. Ea ține oameni care să îi le păzească un an, cu toate că anul ei nu e decât de 3 zile. Și dacă cineva îi le păzește bine, ea îl pune să-și aleagă drept răsplată un mânz, iar de nu, îl omoară și pune capul într-un par. Chiar însă dacă păzește cineva bine iepele, totuși ea viclenește pe om, că-și scoate inimile din cai toți și le pune într-unul singur, încât cel ce a păzit alege mai întotdeauna un cal fără inimă, care e mai rău decât unul de rând. Ești mulțumită, fata mea? Mulțumită, răspuse ea zâmbind. Totodată însă genarul îi aruncă în față o batistă roșie, ușoară, mirositoare. Fata se uită mult în ochii tatălui său ca un om care se deșteaptă dintr-un vis de care nu-și poate aduce aminte. Ea uitase tot ce-i spusese tatăl său. Însă, floarea din fereastră veghea printre frunzele ei ca o stea roșie prin încrețiturile unui nor. A doua zi, genarul plecă iarăși de dimineață la vânătoare.
Fata, sărută murmurând floarea roșie și făt frumos născuca din nimica înaintea ei. Ei, știi ceva? O întrebă el. Nu știu nimica, zise ea tristă și punând dosul mâinii pe fruntea ei. Am uitat tot. Însă eu am auzit tot, zise el. Rămâi cu bine, fata mea, în curând ne vom vedea iar. El încălecă pe un cal și dispăru în pustiuri. În arșița acea dăgoritoare a zilei, văzu aproape de pădure un țânțar zvârcolându-se în nisipul cel fierbinte. Văd frumos, zise țânțarul, ia-mă de mă duc până în pădure că ți-o prinde și eu bine, sunt împăratul țânțarilor. Văd frumos, îl duse până în pădure prin care era să treacă. Ieșind din pădure, trecu iar prin pustiu de-a lungul mării și văzu un rac, atât de ars de soare încât nu mai avea nici putere să se mai întoarcă înapoi. Văd frumos, zise el, aruncă-mă în mare că ți-o prinde și eu bine, sunt împăratul racilor. Făt frumos îl aruncă în mare și-și urmă calea. Când înspre seară ajunse la un bordei urât și acoperit cu gunoi de cal, împrejur gard nu era, ci numai niște lungi țărușe ascuțite, din care șase aveau fiecare un vârf câte un cap, iar al șaptelea fără. Se clătina mereu un vânt și zicea, cap, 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 cap. Pe prispă, o babă bătrână și zbârcită, culcată pe un cojoc vechi, sta cu capul ei sur ca cenușa în poalele unei roabe tinere și frumoase care căuta în cap. Bine v-am găsit, zise făt frumos. Bine ai venit, flăcăule, zise baba sculându-se. Ce ai venit? Ce cauți? Vrei să-mi paști iepele, poate? Da. Iepele mele pasc numai noaptea. Uite, chiar de acum poți să pornești cu ele la păscut. Fată, hăi, ia dă tu flăcăului de mâncatul ce i-am făcut eu și pornește-l. Alături cu bordeiul era sub pământ o pifniță. El intră în ea și acolo văzu șapte iepe negre strălucite, șapte nopți, care de când erau nu zărise încă lumina soarelui. Ele nechezau și băteau din picioare. Nemâncând toată ziua, el cină ce-i dăduse baba și apoi, încălecând pe una din iepe, mână pe celelalte în aerul întunecos și răcoros al nopții. Dar, încet încet, simți cum se strecoară un somn de plumb prin toate vinele lui. Ochii se păinjeniră și el căzu ca mort în iarba pajiștii. El se trezi pe când mija de ziua, când colo iepele nicăieri. El își credea capul pus în țeapă, când vede ieșind dintr-o pădure în depărtare cele șapte iepe alungate de un roi nemărginit de țânțar și un glas subțire zicându-i: Mi-ai făcut un bine? Ți l-am făcut și eu. Când se întoarseră cu cai, baba a început să turbe, să răstoarne casa cu susul în jos și să bată fata care nu era de vină. Ce ai, mamă? Întrebă făt frumos. Nimica, zise ea. Mi-a venit și mie toane. Asupra ta n-am nimica. Sunt foarte mulțumită. Apoi, intrând în graj, începu să bată caie țipând. Ascundeți-vă mai bine, batăvar mama lui Dumnezeu, ca să nu vă mai găsească ucigă-l crucea și mănânce-l moartea. A doua zi, porni cu caie, dar iar căzu jos și dormi până ce mija de ziua. Desperat era să ieie lumea în cap, când odată vede răsărind din fundul mării cei șapte cai mușcați de o mulțime de raci. Mi-ai făcut un bine, zise un glas, ți l-am făcut și eu. Era împăratul racilor. El mâna caii înspre casă și vede iar o priveliște ca în ziua trecută. Însă în cursul zilei, roaba babei se apropie de el și zise încet, strângându-l de mână. Eu știu că tu ești făt frumos, să nu mai mănânci din bucatele ce-ți fierbe baba, pentru că-s făcute cu somnoroasă. Ce-i face eu altfel de bucate? Fata, într-ascuns, îi făcu merinde și înspre seară, când era să plece cu caie, își simți ca prin minune capul treaz. Spre miezul nopții se întoarse acasă. Mână caii în graj, de încuie și intră în odaie. Pe vatra cuptorului, în cenușă, mai licăreau câțiva cărbuni. Baba sta întinsă pe laița ei, înțepenită ca moartea. El gândi că a murit și o scutură. Ea era ca trunchiul și nu se mișca deloc. El trezi fata ce dormea pe cuptor. Uite, zise el, ți-a murit baba. Aș, asta să moară, răspunse ea suspirând. Adevărat că acuie ca și moartă. Acum imează noapte, un somn amorțit îi cuprinde trupul, dar sufletul ei, cine știe pe la câte răspinte stă? Cine știe pe câte căi a vrăjilor umblă? Până ce cântă cocoșul, ea suge inimile celor ce mor, ori pustiește sufletele celor nenorociți. Da, pădică, mâine ți se împlinește anul, ia-mă și pe mine cu dumneata,
că ți-o fi de mare folos. Eu te voi scăpa din multe primejdii pe care ți le gătește baba." Ea scoase din fundul unei lăzi hârbuite și vechi o cute, o perie și o năframă. A doua zi de dimineață îi se împlinise lui Făt Frumos anul. Baba trebuia să-i dea unul din cai și apoi să-l lase să plece cu Dumnezeu. Pe când prânzeau, baba ieși până în graști, scoase inimile din câte și 7 cai, spre a le pune pe toate într-un tretin slab, căruia îi priveai prin coaste. Făt Frumos se sculă de la masă și, după îndemnarea babei, se duse să-și aleagă calul ce trebuia să-și-l ieie. Caii cei fără de inimi erau de un negru strălucit, tretinul cel cu inimile sta culcat într-un colț pe movilă de gunoi. "Pe acela-l aleg eu," zise Făt Frumos arătând la calul cel slab. "Tacu! Doamne, iartă-mă să slujești tu degeaba," zise baba cea vicleană. "Cum să nu ții tu dreptul tău? Alegeți unul din caii ăștia frumoși, oricare ar fi, ți-l dau." "Nu, pe acela-l voi," zise Făt Frumos, ținând la vorba lui. Baba scrâșne din dinți ca apucată, dar apoi își trânse moara cea hârbuită de gură ca să nu iasă prin ea veninul ce-i roscolea inima pestriță. "Hai, ia-ți-l," zise în sfârșit. El se urcă pe cal cu buzduganul de aumere. Părea că fața pustiului se ia după urmele lui și zbura ca un gând, ca o vijelie printre volburele de nisip ce se ridicau în urmă-i. Într-o pădure îl aștepta fata fugită. El o urcă pe cal după dânsul și fugea mereu. Noaptea inundase pământul cu aerul ei cel negru și răcoare. Mă arde în spate," zise fata. Făt Frumos se uită înapoi. Dintr-o volbură înaltă, verde, se vedeau nemișcați doi ochi de jăratec, ale căror raze roșii ca focul ars pătrundeau în rărunchii fetei. "Aruncă peria," zise fata. Făt Frumos o ascultă și dintr-o dată urmăle văzură că se ridică o pădure neagră, deasă, mare, înfiorată de un lung freamă de frunze și de un urlet flămând de lupi. "Înainte!" strigă Făt Frumos calului, care zbura asemenea unui demon urmărit de un blestem prin negura nopții. Luna palidă trecea prin nouri suri ca o față limpede, prin mijlocul unor vise turburi și reci. Făt Frumos zbura necontenit. "Marde în spate!" zise fata cu un geamăt apăsat, ca și cum s-ar fi silit mult ca să nu spuie încă. Făt Frumos se uită și văzu o bufniță mare și sură din care nu străluceau decât ochii roșii, ca două fulgere lănțuite de un nor. "Aruncă cutea," zise fata. Făt Frumos o aruncă și deodată se ridică din pământ un colț sur, drept, neclintit, un uriaș împietrit ca spaima, cu capul atingând de nori. Făt Frumos vâjia prin aer așa de iute încât îi se părea că nu fuge, ci cade din înaltul cerului într-un adânc nevăzut. "Mă arde!" zise fată. Baba găurise stânca într-un loc și trecea prin ea, prefăcută într-o funie de fum, al cărui capăt dinainte arda ca un cărbune. "Aruncă năframă!" zise fata. Făt Frumos o ascultă. Și deodată văzură în urmele un luciu întins limpede adânc, în a cărui oglindă bălaie se scăldau în fund luna de argint și stelele de foc. Făt Frumos auzi o vrajă lungă prin aer și se uită prin nori. Cale de două ceasuri, pierdută în înaltul cerului, plutea încet, încet, prin albastru tăriei, miază noapte bătrână cu aripile de aramă. Când baba înota smintită pe la jumătatea lacului alb, Făt Frumos aruncă buzduganul în nori și lovi miază noapte în aripi. Ea căzu ca plumbul la pământ și croncăni jalnic de 12 ori. Luna se ascunse într-un nor și baba, cuprinsă de somnul ei de fier, se afundă în adâncul cel vrăjit și necunoscut al lacului. Iar în mijlocul lui se ridică o iarbă lungă și neagră. Era sufletul cel osândit al babei. "Am scăpat!" zise fata. "Am scăpat!" zise calul cel cu 7 inimi. "Stăpâne!" adăugi calul. "Tu ai izbit miază noapte de a căzu la pământ cu 2 ceasuri înainte de vreme și eu simt sub picioarele mele răscolindu-se nisipul. Scheletele înmormântate de volburile nisipului arzător al pustiilor au să se scoale spre a se sui în lună la banchetele lor. E primejdiot ca să umbli acum. Aerul cel înverinat și rece al sufletelor celor moarte v-ar putea omorâ. Ci mai bine voi culcați-vă și eu, până atunci, mă întoarce la mama ca să mai sugă încă o dată laptele cel de văpaia albă al țâțelor ei pentru ca să mă fac iar frumos și strălucit." Făt Frumos să-l ascultă. Se dete jos de pe cal și-și așternu mantaua pe nisipul încă fierbinte. Dar ciudat! Ochii fetei se afundaseră în cap, oasele și încheieturile feței ieșiseră afară, pielița din oacheșă
Se făcuse vânătă, mâna grea ca plumbul și rece ca un sloi de gheață. Ce ții? O întrebă Făt Frumos. Nimica. Nu mi-i nimica, zise ea cu glasul stins și se culcă nisip, tremurând ca apucată. Făt Frumos dădu drumul calului, apoi se culcă pe mantaua ce și-o așternuse. El a dormit. Cu toate acestea, îi părea că nu adormise. Pelițele de pe lumina ochilor îi se roșiseră ca focul și prin el părea că vede cum luna se cobora încet, mărindu-se spre pământ până ce părea ca o cetate sfântă și argintie spânzurată din cer ce tremura strălucită. Cu palate înalte, albe, cu mii de ferestre trandafirii și din lună se scobora la pământ un drum împărătesc acoperit cu prund de argint și bătut cu pulbere de raze. Iar din întinsele pustii se răscolau din nisip schelete înalte, cu capete seci de oase, învelite în lungi mantale albe, țesute rar din fire de argint, încât prin mantale se zăreau oasele albite de secăciune. Pe frunțile lor purtau coroane făcute din fire de raze și din spine auris și lungi, și încălicați pe schelete de cai, mergeau încet, încet în șiruri lungi, dungi mișcătoare de umbre argintii și urcau drumul lunii și se perdeau în palatele înmânmurite ale cetății din lună, prin ale căror ferești se auzea o muzică lunatecă, o muzică de vis. Atunci îi se părea că și fata de lângă el se ridica încet, că trupul ei se risipea în aer, de nu rămâneau decât oasele, că inundată de o mantie argie apucă și ea calea luminoasă ce ducea în lună. Se ducea în turburea împărăției a umbrelor, de unde venise pe pământ, momită de vrăjile babe. Apoi pelița ochilor lui se înverzi, se negri și nu mai văzu nimic. Când deschise ochii, soarele era sus de tot. Fata lipsea și aievea, dar în pustiul arid necheza calul frumos, strălucit, îmbătat de lumina aurită a soarelui, pe care el acum o vedea pentru întâia oară. Făt Frumos se avântă pe el și în răstimpul câtorva gânduri fericite ajunse la castelul încolțit al Genarului. De asta dată Genarul vâna departe cale de 7 zile. El o luă pe fată, pe cal, dinaintea lui. Ea îi cuprinse gâtul cu brațele ei și își ascunsese capul în sânul lui, pe când poalele lungi ale hainei ei albe atingeau din zbor nisipul pustiei. Mergeau așa de iute încât îi se părea că pustiul și valurile mării fug, iar ei stau pe loc. Și numai încet se auzea motanul miunând din câte 7 capete. Pierdut în păduri, Genarul își auzi calul nechezând. Ce e? Îl întrebă. Văd Frumos îți fură fata, răspunse calul năzdrăvan. Putea l-om ajunge? Întrebă Genarul mirat, pentru că știa că l-o omorâse pe Făt Frumos. Nu, zău, răspunse calul, pentru că a încălecat pe un frate al meu care are 7 inimi, pe când eu n-am decât 2. Genarul își înfipse pintenii adânc în coastele calului, care fugea scuturându-se ca o vijelie. Când îl văzu pe Făt Frumos în pustiu, zise calului său, spune fratele tău să-și arunce stăpânul în nor și să vină la mine, că l-oi hrăni cu miez de nuncă și l-oi adăpa cu lapte dulce. Calul Genarului înecheză fratele său ceea ce-i spusese, iar frate său i-o spuse lui Făt Frumos. Zi, frătâne tău, zise Făt Frumos calului său, să-și arunce stăpânul nori că l-oi hrăni cu jăratec și l-oi adăpa cu pară de foc. Calului Făt Frumos înecheză asta frătâne său și acesta a zvârli pe Genarul până în nori, norii cerului, în mărmurire și se făcură palat sur și frumos, iar din 2 gene de nouri se vedeau 2 ochi albaștri ca cerul ce repezeau fulgere lungi. Erau ochii Genarului, exilat în împărăția aerului. Făt Frumos domoli pasul calului și așeză pe fată pe acela altă sâne său. O zi însă, încă, și ajunseră la mândra cetate a împăratului. Lumea îl crezuse mor pe Făt Frumos și de aceea, când se împrăștie faima venirii lui, ziua își muie arul în lumina de sărbătoare și oamenii așteptară murmurând la faima venirii lui cum vuiește un lan de grâu la răsuflarea unui vânt. Dar ce făcuse oare în vremea aceea Ileana împărăteasă? Ia! Cum a plecat Făt Frumos, s-a închis într-o grădină cu înalte ziduri de fier și acolo, culcându-se pe pietre reci, cu capul pe un bolovan de cremene, a plâns într-o scaldă de aur, așezată lângă ea, lacrimi curate ca diamantul. În grădina cu mai multe straturi,
neudată și necăutată de nimeni, născură din pietriș sterp, din arșița zilei și din secăciunea nopții, flori cu frunze galbene și cu o culoare stinsă și turbure, ca turburii ochi ai morților, florile durerii. Ochii împărătesei Ilenei, orbiți de prânz plâns, nu mai vedeau nimic, decât îi se părea numai că în luciul băii, plină de lacrimile ei, vedea ca în vis chipul mirelui ei iubit. Ci ochii ei, două izvoare secate, încetaseră de a mai bărsa lacrimi. Cine o vedea cu părul ei galben și lung, despletit și împrăștiat, ca creții unei mantii de aur pe sânul ei rece, cine ar fi văzut fața ei de durere mută, săpată parcă, cu dalta îndrăsăturile ei, ar fi gândit că e o înmărmurită zână a undelor, culcată pe un mormânt de prunt. Dar cum auzi vuietul venirii lui, fața ei se însenină, ea luă o mână de lacrimi din baie și stropi grădina, ca prin farmec, foile galbene ale aleilor de arbori și ale straturilor se înverziră ca smaraldul. Florile triste și turburi se înălbiră ca mărgăritarul ce străluci și din botezul de lacrimi luară numele lăcrămioare. Împărăteasa cea oarbă și albă umblă încet prin straturi și culese în poale o mulțime de lăcrămioare, pe care apoi, așternându-le lângă baia de aur, făcu un pat de flori. Atunci intră Făt Frumos. Ea se aruncă la gâtul lui, însă amuțită de bucurie, ea nu putu decât să îndrepte asupra-i ochii săi stinși și orbi, cu care ar fi vrut să-l soarbă în sufletul ei. Apoi ea îl luă de mână și arătă baia de lacrimi. Luna limpede înflorea ca o față de aur pe seninul cel adânc al cerului. În aerul nopții, Făt Frumos își spălă fața în baia de lacrimi, apoi învelindu-se în mantaua ce i-o țesuse în rază de lună, se culcă să doarmă în patul ei de flori. Împărăteasa se culcă și ea lângă el și visă în vis că Maica Domnului desprinsese din cer două vinete stele ale dimineței și le așezase pe frunte. A doua zi deșteptată ea vedea. A treia zi se cunună împăratul cu fata genarului, a patra zi era să fie nunta lui Făt Frumos. Un roi de raze venind din cer a spus lăutarilor cum horesc îngerii când se sfințește un sfânt și roiuri de unde, răsărind din inima pământului, le-a spus cum cântă ursitorile când urzesc binele oamenilor. Astfel, lăutarii măestriră hore înalte și urări adânci. Trandafirul cel înfocat, crinii de argint, lăcrămioarele sure ca mărgăritarul, mironosițele viorele și florile toate se adunară, vorbind fiecare în mirosul ei și ținură sfat lung, cum să fie luminile haine de mireasă. Apoi încredințară taina lor unui curtenitor flutur albastru stropit cu aur. Acesta se duse și flutură în cercuri multe asupra feței miresei când ea doarme. Și-o făcu să vadă, într-un vis luciu ca oglinda, cum trebuia să fie îmbrăcată. Ea zâmbi când se visă atât de frumoasă. Mirele își puse cămașă de tort, de raze de lună, brâu de mirgăritare, manta albă ca ninsoarea. Și se făcu nuntă mândră și frumoasă cum n-a fost alta pe fața pământului. Și-au trăit apoi în pace și în liniște ani mulți și fericiți, iar dacă o fi adevărat ce zice lumea, că pentru feții frumoși vremea nu vremuiește, apoi poate că or fi trăind. Și astăzi.